Salut, Vasi! Uite, eu am făcut primul vaccin și am două întrebări pentru tine. Pot să mai fac boala COVID-19? Și a doua întrebare, pot să dau virusul mai departe? Wow! Super bune întrebări și să știi că le primesc din ce în ce mai des pe Facebook, chiar și pe Instagram. Oamenii mă întreabă, așa cum ai spus și tu, ok, m-am vaccinat, pot să mai fac boala? Aici vorbim despre termenul de eficacitate și știm în studiu că un anumit tip de vaccin poate să aibă o eficacitate chiar de peste 95%, alte vaccinuri au eficacitate undeva la 70, 80 și ceva la sută. Ce înseamnă acea eficacitate? Spre exemplu, la un vaccin care are eficacitate 95%. Înseamnă că dintr-o 100 de persoane, 95 efectiv nu vor mai face boala. Însă rămân 5 persoane, adică 5%, 5%, care pot dezvolta COVID-19. Însă, o persoană vaccinată nu va ajunge niciodată să aibă nevoie de spitalizare, așadar nu va face o formă gravă și riscul de deces este anulat. Așadar, niște avantaje uriașe ale vaccinării. Așadar, ca să-ți răspund pe scurt, da, există riscul de a face în acele mici procente de a mai dezvolta COVID-19, însă în cel mai rău caz poți face o formă super ușoară, limitată câteva zile, ca o răceală absolut banală. Nu există siguranță 100%. Cam nicăieri în lumea asta, când vorbim de medicină, nicio substanță nu are siguranță 100%. Acum la a doua întrebare, pe care o consider chiar mai importantă. Oamenii vorbesc, în regulă m-am vaccinat. Pot să mai iau virusul, să fiu așa numitul purtător sănătos, chiar dacă e o aberație asta cu purtător sănătos, să zic că există o infecție asimptomatică, adică nu se manifestă în niciun fel. Virusul intră în organism, dar nu faci boala. Există aici câteva studii, iar rezultatele lor arată că persoanele care sunt vaccinate și devin purtătoare, au infecția însă este asimptomatică, încărcătura virală, adică efectiv cantitatea de virus care ajunge în organism este foarte mică, corpul având imunitate o neutralizează destul de ușor, iar cantitatea de virus care poate fi eliberată când vorbim de transmisie, de transmiterea virusului pur și simplu, cantitatea aceea de virus este destul de mică și atunci există o relație direct proporțională în ceea ce privește transmiterea. Persoanele vaccinate transmit mult mai puțin virusul către celelalte persoane. Și aici, ca să fac o paranteză scurtă, gândește-te ce înseamnă să ai vaccinul făcut, să te gândești că nu mai mori, nu mai faci o formă severă, nu ajungi la spital. Există riscul cel mult să faci o boală autolimitată, ca o răceală ușoară, dar chiar dacă ai virusul și îl transmiți într-o cantitate mică, așadar cu un risc destul de scăzut de a-l da mai departe, ce înseamnă ca persoanele de lângă tine să fie și ele vaccinate și atunci și ele să știe că nu vor mai face forme severe, că nu vor mai ajunge la spital și că nu mai există riscul de deces. Consider că sunt niște avantaje uriașe. Rezultatele acestor vaccinuri sunt impresionante, știința vorbește prin aceste rezultate și încă o dată sunt argumente puternice care pledează în favoarea vaccinării. Campania de vaccinare, dacă este făcută așa cum trebuie și oamenii, din ceea ce văd, sunt dornici să se vaccineze și n-am niciun dubiu că se vor vaccina cât mai mulți, trebuie să aibă aceste lucruri relativ simple în cap, că au protecție, că riscul de a da virusul mai departe este mai mic, iar dacă și celelalte persoane sunt vaccinate și sunt protejate, atunci da, vom vorbi de un control al pandemiei și cred că asta ne dorim cu toții. Mersi, Vasi! Cu mare drag!